Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem. La baza pachetului avem împărăteasa și 8 de monede. Da? Discutăm despre o perioadă în care, uite, reușești să te organizezi foarte bine, văd aici că te concentrezi foarte mult pe partea de muncă, dar și pe partea financiară. Este o perioadă în care lucrezi aici foarte intens pentru confortul tău, pentru starea ta de bine. De asemenea, mai văd aici și o conexiune foarte puternică pe care o poți avea cu o femeie din viața ta. Fie pentru unii este vorba despre o șefă, pentru alții este vorba despre o persoană pur și simplu importantă, cum ar fi o persoană din familie sau o prietenă. Însă dacă ești femeie, totuși simt eu aici că ești într-o perioadă în care tu e bani abundență, ești într-o perioadă foarte bună a vieții tale, dar mai văd aici, uite, și un răspuns pozitiv pe care l-ai primit sau pe care urmează să-l primești, legat de partea aceasta juridică sau poate legat de decizia cuiva. Este o decizie care ține de partea aceasta de muncă. Bun, în plan personal avem 5-ul de bâte. 5 de bâte în plan personal, uite, poate să reprezinte și faptul că în plan amoros poate să existe o oarecare concurență. Adică sunt oameni care, știu eu, încearcă să se bage în relația ta sau poate, știu eu, ești cu cineva care se mai uită prin alte direcții. De asemenea, ce mai văd aici în plan personal e faptul că e posibil să fii într-o perioadă ușor aglomerată, în care sunt foarte multe lucruri de făcut, în care îți pui foarte mult atenția pe o anumită luptă, dar pentru unii vi se recomandă ca în acest moment cel puțin să mai luați lucrurile și în joacă. Hai să vedem următorul mesaj. Este 10 de monede, foarte frumos, este un cufăr cu banii, deci dacă aștepți aici un răspuns din punct de vedere financiar, să știi că acesta este pozitiv. De asemenea, mai văd aici și o conexiune foarte puternică cu ideea aceasta de casă, de familie. Posibil aici să te simți mult mai stabil din punct de vedere financiar, posibil de asemenea pentru alții dintre voi să fiți într-o perioadă în care vă concentrați foarte mult pe un grup de oameni din care faceți parte, posibil să fie vorba despre prieteni, însă ce văd eu aici e că în legătură cu această luptă pentru această comoară, răspunsul cu siguranță este unul pozitiv. Hai să vedem despre ce este vorba. Optul de cupe, 6 de monede. Da? Uite, din punct de vedere personal, e ca și cum cineva aici dă la spate. Fie o situație agitată, fie cineva dă la spate o dezamăgire, însă poate să fie vorba și despre o mutare. Da? E ca și cum cineva e agitat aici, că trebuie să se mute, că trebuie să plece. Ce mai văd pentru alții dintre voi are legătură cu faptul că e ca și cum așteptați aici niște bani sau așteptați un pachet, un colet. Pot fi, bineînțeles, și niște discuții ciudate legate de ideea de cumpărături pentru unii dintre voi. Sau poate să fie vorba despre o împărțire de bunuri. Mai vreau o carte, 10 de monede. Pajul de monede, nebunul, o legătură cu zodia Vărsător. De asemenea, ce mai văd aici poate avea legătură cu faptul că ai parte de o surpriză foarte plăcută, fie legată de o persoană nouă care ți intră în familie sau o persoană nouă care ți intră în viața ta privată, adică și cum cineva vrea să te cunoască mai bine, cineva își dorește să se apropie de tine. Pentru alții poate să fie, uite, și o surpriză foarte plăcută pe care o aveți în legătură cu o noutate care ține, bineînțeles, de casă și de familie. E un răspuns aici pe care tu îl aștepți de foarte mult timp.
5 de monede, da? 5 de monede, uite, poate să reprezinte și faptul că se rezolvă ceva legat de o problemă de sănătate a cuiva sau surpriza poate avea legătură cu o vreme de seară, da? Deci undeva spre seară sau surpriza aici, bineînțeles, poate să fie legată și de o persoană care stă într-un mediu mai izolat. Da? În continuare avem doiul de spade, deci e un moment în care e ca și cum taci și faci, da? E o perioadă în care poate nu comunici suficient cu colegii tăi de la locul de muncă. Unii poate aveți de luat o decizie importantă privind ideea aceasta de bani, privind ideea de sănătate, poate chiar o decizie importantă legată de muncă, însă cu doiul ăsta de spade eu m-aș gândi că unii dintre voi cu siguranță în acest moment sunteți într-o perioadă în care aveți de luat o hotărâre și e posibil să nu știți ce să faceți. 7 de monede, următorul mesaj, 7 de monede, uite, înseamnă și un moment aici în care te concentrezi foarte mult pe trecut. Poate să fie și o veste care apare legată de bani, legată de o bancă, e ceva ce se desfășoară în viața ta. Hai să vedem, doiul de spade ce spune. Puterea 10 de spade, o legătură cu zodia Leu. Da? Din punct de vedere profesional, văd aici, uite, un sfârșit. Da? E ca și cum se finalizează o perioadă de lupte sau poate chiar s-a finalizat o perioadă în care ai fost mai agitat, o perioadă în care ai, mă rog, n-ai știut exact ce-ți dorești. Pentru alții, ce simt eu aici să vă transmit, e ca și cum, uite, ieșiți dintr-o noapte a minții, da? Ieșiți dintr-o perioadă ușor complicată. Hai să vedem 7 ăsta de monede, ce spune. 8 de monede, da? Deci un răspuns pozitiv legat de sfera aceasta de muncă. Ai vrea un mesaj. 9 de spade. Un stres, da, care se elimină. E ca și cum ceva ai amânat sau ceva ai așteptat foarte mult și din ce văd aici e ca și cum te pui pe treabă ca să scapi de stresul respectiv. Ermitul, regina de cupe, o legătură cu zodie de apă, rac, scorpion sau pești, dar mai avem aici, bineînțeles, și zodia fecioară. Poate toată situația aceasta are legătură cu o femeie, este o femeie mai sensibilă, blândă, dulce, iubitoare, este o femeie care are o experiență foarte mare de viață, poate chiar o persoană care este foarte matură din punct de vedere emoțional. Pentru unii poate e o veste care, uite, se țină de sănătatea cuiva. Hai să vedem surpriza în această situație. Wow! Surpriza vine de la o energie masculină. Avem un rege de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Deci, dragilor, surpriza aici simt eu că are legătură cu o persoană foarte sensibilă, este o persoană foarte energică în același timp. Omul ăsta știe foarte, foarte bine să-și exprime punctul de vedere. Omul ăsta știe foarte, foarte bine să te convingă de un anumit lucru. Este un om căruia îi place foarte mult să trăiască intens. Și avem 9 de spade, deci surpriza are legătură cu un rege de bâte care este stresat. Da. Nu știu dacă am precizat, dar aici văd clar o legătură cu zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Deci omul ăsta e ceva mai stresat aici, se gândește în continuu, nu știe ce să facă, nu știe încotro să se îndrepte. Hai să vedem ce-i cu regele ăsta de bâte. Și avem așa 10 de bâte, pajul de bâte. Regele ăsta de bâte trece prin niște momente ușor complicate. Uite, poate să fie și un moment în care schimbă ceva în viața sa, poate este despre un nou mod de a acționa în legătură cu tine, poate este despre a cunoaște pe cineva nou, însă e ca și cum omul ăsta trece aici printr-o povară foarte mare. Posibil să fie vorba despre un om care are enorm de multe lucruri pe cap. Da? O persoană care
are tot felul de idei, tot felul de gânduri. Cineva care e pregătit aici să acționeze într-un mod nou. Și avem asul de spade în legătură cu 9 de spade. Surpriza are legătură cu acest om care e dispus să ia o hotărâre. Este o hotărâre radicală, benefică, ceva ce clarifică foarte mult această situație încurcată. Este o decizie, uite, legată de dragoste și legată de un oarecare blocaj în care omul ăsta s-a aflat sau poate încă se află. E ca un fel de închisoare, e ca un fel de obsesie. Mai vreau un mesaj. Ce-i cu 9 de spade? Cinciul de bâte, iar a ieșit cinciul de bâte. Omul ăsta e posibil să ia o decizie în legătură cu această luptă. Da? Posibil din acest motiv să fie și stresat. Da? E stresat, că nu are nicio siguranță. Ești cu el, nu ești cu el, sau poate e cineva care din contra poate să jongleze, știu eu, la mai multe capete și atunci omul ăsta totuși vrea să se liniștească. E ca și cum ia o decizie pentru liniștea asta, da? Pentru că e ca și cum nu mai vrea o anumită luptă. 9 de bâte, spânzuratul, regina de spade. Deci e cineva care totuși e ca și cum și-a găsit inamicul, da? E cineva care și-a găsit nănașul, cum se spune. Cineva și-a găsit nașul. Regele ăsta de bâte. Și e ca și cum nu mai suportă, nu mai vrea să se simtă pedepsit, nu mai vrea să fie amânat, nu mai vrea să fie pus la colț. Regele de bâte, da, lui îi place așa să zboare din floare în floare, îi place să-și trăiască viața din plin. Hai să vedem puțin ce spune acest tarot în legătură cu surpriza, cu regele ăsta de bâte, că e tare stresat dragul de el și cu siguranță va face niște gesturi care te vor surprinde. Pentru unii poate avea legătură și cu un prieten sau un coleg de muncă, cineva din familie. Este o persoană care are foarte multe lucruri pe cap și care e hotărât sau hotărâtă să ia o decizie tocmai pentru a pune punct la o ceartă, o discuție în contradictoriu. Și avem așa. Uite, omul ăsta poate avea o problemă foarte mare aici, fie cu legea, fie poate să fie și un om care trece prin niște momente cumplite din viața sa, da? Poate o persoană care, repet, are niște schimbări destul de puternice, dar e clar că acest om, uite, va lua o hotărâre privind ideea de relație sau privind ideea de a aborda lucrurile într-un mod serios. Uite, mie tot îmi apare că omul ăsta parcă e prizonier aici, da? Prizonieratul ăsta are legătură cu o femeie sau cu o instituție cu nume feminin sau o companie cu nume feminin. Ia să vedem. Poate să fie cineva din familia acestui om. Și avem delirantii și gelozie. Dragilor, regele ăsta de bâte o cam ia razna, să știți. Și e posibil să vă surprindă cu o scenă foarte mare de gelozie. Uite, omul ăsta să știi că e cam disperat aici. Bun, hai să vedem acum ce zice și acest oracol. Da, se pare aici că ceva e prea mult, da? Ceva, nu știu, s-a umplut paharul. S-a umplut paharul sau omul ăsta pur și simplu explodează, s-au adunat foarte multe lucruri. Și e posibil aici să-ți ceară și împăcare pentru unii dintre voi. Deși văd o persoană, uite, avem anxietate, agitație, o sticlă agitată, o inimă frântă. Deci, repet, omul ăsta poate să facă o criză aici destul de ciudată. În legătură cu o situație pe care nu o știe și e ca și cum omul ăsta are ocazia fie să facă de rușine, fie pur și simplu să se simtă foarte aiurea după ce reacționează într-un astfel de mod. Hai să vedem ce zice și acest tarot, surpriza. Dragoste, căsătorie, relație și boală. Surpriza, uite, poate avea legătură și cu niște probleme pe care omul ăsta le are în legătură cu ideea de a relaționa. Sau poate să fie cineva apropiație care are, repet, niște probleme foarte mari pe partea aceasta de dragoste. Sau poate în relația cu tine. Copilul și o bucurie neașteptată. Deci poate avea legătură și cu faptul că omul ăsta are o reacție așa copilărească, omul ăsta are o reacție ciudată. Avem aici norocul. Poate omul ăsta își încearcă norocul
cu tine. Ce mai văd aici? O persoană nouă care poate să apară fie în viața ta, fie în viața acestei persoane. Și de aici cumva să-i plece și această stare de agitație, pentru că văd niște minciuni aici. Hai să vedem ce spune acest oracol în legătură cu surpriza. Avem așa, mesaje romantice, visezi la tine, câteodată este sexual, altădată vizualizezi că avem un viitor împreună. Poate aveți de-a face cu un om care e puțin și instabil din punct de vedere emoțional. Apoi avem mesaje telepatice. Când mă las pe mine să fiu mai profund în legătură cu gândurile mele, în legătură cu tine, simt că inima mea se deschide. Adică cineva care zice că doar mă gândesc la tine și mi se deschide sufletul, doar mă gândesc la tine și lucrurile încep să meargă mai bine. Da? Avem aici misiune. Misiunea noastră este să ne iubim necondiționat. E necesar să ne curățăm programele. Aceasta ar putea face parte din a deschide inimile. Dar mai avem și pattern-ul, da? Ego-ul meu este fragil la critică și respingere. Am creat ziduri ca să mă apăr. Deci posibil să aveți legătură aici cu o persoană mai orgolioasă, așa din fire, cineva care își creează tot felul de blocaje, tot felul de ziduri ca să nu fie știu eu, criticat, da? Să nu fie atacat. O să iau niște mesaje din frunzele de ceai. Vreau să vedem ce mesaje avem aici. Avem o pasăre care zboară, noutăți care sunt pe drum, deci poate persoana aceasta tot îți scrie mesajul și vrea să-l trimită sau lucrul ăsta deja s-a întâmplat și urmează să afli. Avem o nouă, avem pinul, da? Avem un nou job, o nouă carieră, un nou mod de a acționa. Iar apoi avem ușa, oportunități care te așteaptă. Pentru alții, în schimb, uite, poate să fie vorba despre o hotărâre importantă legată de muncă. Da? E cineva care vrea să reia legătura cu tine sau cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine. Avem un berbec, da? E o persoană agresivă. Atenție la agresivitatea acestui om. Cineva care a pierdut ceva. Uite, avem o ceașcă spartă. Cineva care a pierdut ceva. Cineva care trece prin niște momente așa mai complicate. Doar că ce văd eu e că toată povestea asta pentru tine e ca un trifoi cu 4 foi. Adică e ca un noroc foarte mare pe care tu îl ai. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.